Namaste, suflete frumoase și divine! Astăzi am creat această ședință, această terapie Reiki la distanță, pentru toate acele persoane care aveți adicții, dependențe de tutun, de droguri, de alcool sau de dulciuri. Această terapie vă ajută pe fiecare în parte acolo unde aveți nevoie. Tot ce trebuie să faceți este să căutați un loc liniștit unde să vă puteți așeza și relaxa pe cel puțin 15 minute. Puteți aprinde o lumânare, puteți tămâia sau puteți aprinde un bețișor parfumat sau Palo Santo pentru a curăța spațiul în care sunteți, să eliberăm toate energiile negative acumulate în acel loc. După ce ați făcut acest pas, puteți să vă așezați și să faceți 3 inspirații. Vă așezați cu coloana perfect dreaptă, fie că stați pe pat, pe canapea, pe fotoliu sau pe scaun, picioarele și mâinile să nu le țineți încrucișate. Și închideți ochii când sunteți pregătiți. V-aș ruga să țineți ochii închiși pe tot parcursul acestui video, acestei terapii, deoarece puteți primi mesaje, puteți vedea și vizualiza centrii energetici care sunt dezechilibrați sau blocați și puteți vedea și puteți auzi îngerii, arhanghelii și chiar pe Creatorul Divin, ceea ce vrea El să vă transmită prin această terapie. Inspirăm și expirăm. Haideți, odată cu mine. Prin fiecare inspirație numărăm până la 4 și acumulăm, prin fiecare inspirație, acumulăm și scoatem și ne imaginăm cum prin fiecare inspirație pe care noi o facem, luăm toată energia negativă și o inspirăm. Haideți, din corpul nostru. Iar prin expirație o expirăm afară și o trimitem către Mama Pământ, unde Mama Pământ o transmută, în lumină pură.